Ora de cultură. Dana Vlad stă de vorbă cu oamenii care pot face mai frumoasă lumea din jurul tău. Ora de cultură. Bun găsit, oameni buni, sunt Dana Vlad și vă invit să rămâneți împreună cu noi pe 92,4 în FM. Mențineți frecvența, așa cum vă spun de fiecare dată, pentru o oră sau mai mult de o oră, nu știu, vom vedea, veți vedea și dumneavoastră, veți auzi și dumneavoastră, dar am spus veți vedea pentru că ne puteți urmări în FM pe 92,4, așa cum vă spuneam, ne puteți urmări online pe liderfm.ro, dar ne puteți și vedea pe pagina noastră de Facebook, vă salut acolo, oameni dragi, ne puteți vedea și la Express TV, acolo unde emisiunea se va difuza joi seara la ora 18, emisiunea se numește Contrapunct. Dacă vreți să ne vedeți, acolo pe Express TV, joi, ora 18, Contrapunct. Oameni buni, sunteți pe 92,4 FM, adică pe Radio Pro FM, Lider FM. Mulțumesc echipei din seara aceasta, Alex, Alina, Bogdan, Bianca, și spun bună seara și bun venit în studioul nostru invitațiilor mei speciali. Ca de fiecare dată, invitații mei sunt speciali, sunt oameni frumoși, așa cum ascultați și în promo-ul dinaintea emisiunii sau în jingle sau în genericul emisiunii. Doamnelor, domnilor, bună seara și bun venit oamenilor de la Mă Bucur de Viață. Nu știu, îmi place cum sună. Am găsit la un moment dat o postare, după aceea am găsit mai multe postări și am găsit Mă Bucur de Viață. Și am să vă spun așa, înainte de a spune bună seara pentru fiecare în parte dintre invitații mei. În momentul în care suntem întrebați ce faci, dar în toate limbile se întreabă lucrul acesta. Te întâlnești cu omul și înainte să-i spui bună ziua, bună seara, salut, întrebi ce faci, să spunem, uneori, nu mereu. Și omul ce răspunde? Să-mi răspundeți voi, cei care sunteți dincolo și sunteți în legătură telefonică directă cu noi. Unii spun bine, alții se plâng, alții râd, alții, eu știu, se aude un telefon. Închideți-l sau dați-l pe silent. Ei, mi-ar plăcea să răspundeți Mă Bucur de Viață. Și spun bună seara și bun venit oamenilor dragi de aici din studio. Dar i-am întrebat pe fiecare cum se numesc, dar știți ce am să fac? O să-i rog să se prezinte pe fiecare dintre ei. Bună seara, începând din dreapta mea, vă rog, prezentați-vă. Bună seara, mă numesc Iopșu Antonel Andrei. Nu, cred că mai clar ar trebui, că e la radio. Cred că dicție, facem o oră de dicție astăzi. Bună seara, mă numesc Iopșu Antonel Andrei. Antonel, bun venit. Rămână. Trecem mai seara, departe. Mă numesc Negru Vasilica și mă bucur să fiu aici astăzi. Și te bucur de viață, Vasilica? Sigur că da. Mă bucur și eu, împreună cu voi. Mai departe? Bună seara, mă numesc Macovei Zamfira și mă bucur de viață. mă bucur, Zamfira. Trecem mai departe. Aici am să spun așa, că nu e Ana lui Manole. Bună seara, nu sunt Ana lui Manole, într-adevăr. Mă numesc Gaio Ana Maria. Pe Facebook sunt Ana Almond și ne bucurăm împreună de viață. Mulțumesc, Ana. Bună seara, Mihaela Lupu, sunt de la Asociația Mă Bucur de Viață și Centrul de Recuperare Vasile Andrei Galați și ne bucurăm de viață împreună cu copiii și cu toți voluntarii noștri și comunitatea gălățeană. Foarte frumos ai grăit. Mihaela, ai și o funcție. Te rog să spui ascultătorilor noștri. Voluntarii sunt esențiali. Voluntarii sunt esențiali, așa Funcțiile este. nu fac oamenii și... Dacă nu vrei, nu o spunem. Nu, bine. Mihaela, E puțin, da, i-am dat rolul de șef astăzi și șef, între ghilimele, se bucură de viață puțin mai tare, puțin mai mult. Și ajungem și în stânga mea la ultimul invitat. Nu ultimul, cei din urmă vor fi cei dintâi. Întotdeauna. Mulțumim pentru invitație. Bună seara ascultătorilor dumneavoastră. Și multă baftă. Florin Popescu mă numesc. Funcția nu mai spunem, pentru că așa am hotărât, suntem sportivi amatori. Da, dar aici la Florin Popescu ar trebui să spunem chestia asta. Florin Popescu este vicepreședinte CIADO România, adică Centrul Internațional Antidrog, acolo unde președinte este Constantin Bălăceanu Stolnici, academicianul Constantin Bălăceanu Stolnici. Deci aici cu antidrogul e o poveste foarte lungă. Și cred că încălcite sunt căile Domnului aici, mult mai încălcite. Și cred că ar trebui mai multe emisiuni ca să dezbatem această... Vom face un serial. Sunteți de acord? Fără Florin, probleme. ce zici? Să facem un serial. Nici nu știu, un maraton, că voi sunteți specialiști la maraton. Așa este. Cred că ar trebui un ultramaraton aici. Ultramaraton. Dar știți, când mă gândesc la maraton acum, e foarte trist că s-a întâmplat ce s-a întâmplat de curând și nu știu
cum să facem, să ne rugăm, nu știu ce să facem, să nu se mai, nu știu, să fim mai buni, să ne bucurăm de viață mai mult, Mai atenți. să fim mai atenți, unii mai cu alții vigilenți. și mai vigilenți. Nu, cred că săptămâna asta e un moment foarte trist și cam, Foarte trist. Toată elita alergătorilor ar trebui să țină un moment de reculegere pentru cei doi sportivi, pentru că nu întotdeauna vezi așa ceva. Se întâmplă Nu, rar, dar se mai întâmplă. Tragedie, pur și simplu. Nu știu dacă e întâmplare. Știi că nimic nu e întâmplare, nimic nu e întâmplător pe lumea aceasta. Dar ca să nu întristăm și să îi lăsăm pe cei de acasă să se bucure de viață împreună cu noi, oameni buni, mențineți frecvența 92,4, rămâneți și pe pagina noastră de Facebook, acolo unde ne puteți și vedea, și rămâneți online pe liderfm.ro dacă sunteți pe acolo, dacă sunteți la volan și așa mai departe. Eu am să vorbesc un pic, am să ies un pic din subiectul mă bucur de viață și am să mă bucur și mai tare de viață și de teatru, pentru că spun așa, că astăzi vom vorbi și despre ediția cu numărul 31 a Festivalului Național de Comedie de la Galați. Teatrul Fani Tardini este în sărbătoare și dacă e în sărbătoare, orașul e în sărbătoare și dacă orașul e în sărbătoare, toată țara râde. E festivalul de comedie. Și că voiam să ieșim puțin din momentul acela în care intrasem, fără a uita de ce s-a întâmplat. Fără a uita. Și festivalul anul acesta are două momente importante de in memoriam, pentru că s-au dus la domnul Cătălina Buzoianu, mare regizor, artist important, și Alexandru Ducu Darie, pentru care s-au păstrat momente de reculegere, s-a vorbit, dar ce să mai vorbești în momentul acesta? Poți doar să te rogi, să păstrezi un moment de liniște și altceva nimic. Deci spuneam așa, că în orașul nostru se desfășoară între 4 octombrie și 13 octombrie ediția cu numărul 31 a Festivalului Național de Comedie. Festival ale cărui baze au fost puse, de fapt el a fost inițiat de artistul, de talentatul artist, om deosebit, Mihai Mihail, iertat să-i fie, nu mai este nici Deosebit, dumnealui printre noi, un om deosebit și un artist mare, și iată s-a ajuns la ediția cu numărul 31. Felicitări pentru lucrul acesta, că am fost în stare noi gălățenii să susținem 31 de ediții de festival. Este un brand al Galațiului și este un brand al României. În jurul orei 18:30 vom intra în corespondență telefonică directă cu managerul dramaticului Fani Tardini, actorul Florin Toma, care ne va povesti despre festival, atât cât putem să facem într-o corespondență telefonică, dar până atunci eu spun așa că au fost două lansări de carte in memoriam până la urmă, pentru Cătălina Buzoianu și pentru Alexandru Ducu Darie, așa cum îl cunoaște lumea, prietenă, așa cum îl știu prietenii sau cum îl știm toți. Cărțile s-au numit Magie Aburvis, Cătălina Buzoianu, este o carte semnată de criticul de teatru Florica Ichim și de Irina Zlotea, și cealaltă carte este semnată de doamna Doina Pap, selecționerul Festivalului de Comedie, Festivalului Național de Comedie. Lansarea cărții a fost făcută chiar ieri în foaierul Teatrului Dramatic Fani Tardini. Mai multe ne va spune domnul Florin Toma în jurul orei 18:30. Și mai am de anunțat ceva, un eveniment important care se va desfășura în orașul nostru. Nu-mi găsesc niște foi, că am vrut să notez și uite, acum mă uit și nu am găsit. Conferința Conservarea Sturionilor de Dunăre. Oameni buni, sturionii sunt în pericol, în mare pericol, și avem așa, titlul conferinței este așa: Conservarea Sturionilor de Dunăre, provocare sau povară. Este o conferință internațională de mare anvergură, se va desfășura în orașul nostru între 28 și 30 octombrie, luna aceasta, o voi mai anunța. Conferința se desfășoară sub patronajul Academiei Române. Deci Universitatea Dunărea de Jos din orașul nostru anunță conferința internațională Conservarea Sturionilor de Dunăre, provocare sau povară, 28-30 octombrie. Maestrul de ceremonii, cercetătorul Tudor Ionescu, care ne-a fost invitat în emisiunea noastră. Un om deosebit, un om care muncește mult, luptă mult pentru conservarea acestei specii. Oameni buni, să trecem la ale noastre, să trecem la oile noastre. Revenim. Mihaela, am să te întreb cu ce te ocupi, în afară de mă bucur de viață, cu
ce te-ai ocupat înainte de a intra în asociație, de a fonda, probabil că ești membru fondator al asociației, și de ce mă bucur de viață? De unde a pornit? Exact de la bucuria de care avem nevoie cu toții. Întâmplarea a făcut la nașterea lui Alexandru, băiețelul nostru, care împlinește 2 ani și 8 luni, paralizia cerebrală infantilă să fie diagnosticul capital. Și atunci, după foarte multe lupte pe care le-am dus cu sistemul de sănătate, cu aflarea unui diagnostic și cu recuperarea lui Alexandru, am ajuns la concluzia că cea mai bună variantă este să facem recuperarea la noi acasă, în loc să mergem după recuperare. Cum se traduce asta? Cum ai adus recuperarea la tine acasă? La sau mine la noi acasă acasă, este impropriu spus orașul? la momentul respectiv, pentru că nu știu dacă știți, dar eu sunt din București. Nu știu, că dacă îmi spui acum, uite că am aflat, Da. uite că am și aflat, oameni buni. Noi Ești ne-am în mutat București de la și București. locuiești în Galați? Da, noi ne-am mutat V-ați de la mutat de la București București în Galați? la Galați. Ca E să cineva recuperăm. gălățean din familie? Soțul este tatăl lui gălățean. Alexandru este gălățean. Gălățean. Noi ne-am mutat de la București după 6 vizite neurologice la 6 neurologi, fără Din niciun București? diagnostic, la Galați. Și mulțumim doamnei doctor Șchiopu, care a Doamna pus doctor Șchiopu, de aici, din orașul nostru, a pus un diagnostic corect. coerent Și corect. și la timp. Pentru că principala Șchiopu, luptă, să spunem numele întreg. Carmen Șchiopu. Carmen Șchiopu. Imediat publicitate, știu, și revenim apoi, dar Psihiatru infantil. să terminăm ideea. Da, psihiatru infantil, Carmen Șchiopu, doamna doctor În Carmen cadrul Spitalului Sfântul Ioan, pentru copii În sau cadrul nu? cabinetului CMI, individual, de aici, de la ultimul leu, dânsa oferă consultații în contract cu Casa de Asigurări, dar să știți că un specialist la fel de bun ca și doamna doctor Șchiopu există și la Spitalul de Copii, se numește doamna doctor Elcan, da, la Să fel. spunem numele întreg, la fel, că mi-e Eva place să Maria spun. Elcan. Eva Maria Elcan, Da. medic neurolog, Medic neurolog, pediatru. Sunt 2 specialiști deosebiți cu care noi colaborăm și dânsele activează în cadrul asociației noastre ca și voluntari. Mulțumesc pentru asta, că spui lucrurile acestea și mulțumesc dumnealor. Da, care trebuie spuse. Și avem o echipă Medicina- pluridisciplinară pe care o folosim în cadrul Centrului de Recuperare Vasile Andrei Galați, în care fac parte foarte mulți alți specialiști pe diferite divizii de neonatologie, de genetică. Am să te rog, Mihaela, dacă ai să poți, în ediții viitoare, să facem la un moment dat și câteva ediții cu medicii respectivi, dacă vor Mare drag. dori să vină. Pentru că lumea are mare nevoie de informații de la dumnealor. Publicitatea vine peste noi, mă anunță Alex de atâta timp, iartă-mă, Alex, acum preluăm publicitatea și revenim. Mențineți frecvența 92,4, sunteți la Ora de Cultură, Pro FM, Lider FM, nu plecați nicăieri că veți regreta. Ora de cultură. Dana Vlad stă de vorbă cu oamenii care pot face mai frumoasă lumea din jurul tău. Ora de cultură. Nu te obligă nimeni să donezi sânge. Nici nu trebuie să donezi sânge. Cel pe care îl vezi acum nu ești tu. Donează alții pentru el. Nici el nu dona. Credea că nu trebuie. Îți spun toate astea deși tu nu mă auzi. Ți le spun în timp ce donezi sânge pentru tine. Ai mare nevoie de el. Fii puternic. Vei trece și peste asta. Oferă viață. Donează sânge. O campanie susținută de Pro FM, Lider FM, tipografia Elco și de Centrul Regional de Transfuzie Galați, strada Regiment 11 Siret. Donează sânge. 10, 11, 12, 13. La 13 ani de Oșan te așteptăm cu mii de prețuri aniversare, premii și multe surprize, iar de ziua noastră tu îți alegi cadoul. Poți câștiga unul dintre cele 13 vouchere, fiecare în valoare de 10.000 de lei, ca să îți iei ce vrei din magazin. Bucură-te de aniversarea Oșan până pe 22 octombrie, în magazine și pe oșan.ro. Oșan. Și viața se schimbă. Ieri am băgat vreo 7 pizza. Acum sunt deja la a 4-a. Și o să mai mănânc încă 2 cu soția. Dar ce-i cu tine? Monșer, sunt la dietă. Fix așa. Black Pizza nu se depune. Nu-i dă voie un cărbune. Vegetal activ. Pizza gustoasă cu blat negru. Îți ajută organismul să proceseze toxine și metale grele, neutralizându-le. Adio calorii în plus, adio senzație de balonare. Bun venit, digestie ușoară. Black Pizza livrează după ora 16 la 0752 416 024. Dacă vrei, te servim și cu pizza cu Nutella și nucă. Black Pizza. Pizza activă.
Îți place munca? Mă rog, era un fel de glumă. Ce voiam să-ți spun este că, înainte de a te apuca de lucruri mărețe, cum ar fi munca, ar fi bine să treci pe la Galmed Mun, cabinetul medical al doctorului Ștefan Roșca. Medicina muncii, cursuri de igienă, servicii PSI, controale medicale de angajare, control medical periodic, evaluări, analize de laborator. Pentru programări online, intră pe galmedmun.ro. Primești fișa de aptitudine pe loc. Galmed Mun este partener ProClinic și partener al laboratorului Protest. Galmed Mun. Nu e doar o bârfă. La Gossip Cafe spargi zilnic rutina, fie că vrei să te simți ca într-o cafenea sau ca la restaurantul cu specific european sau chiar franțuzesc la care să revii mereu cu poftă. Gossip Cafe este pe Domnească 100, telefon 0751 011 011. Vino în perioada 10-13 octombrie la Autumn Fest, unde te așteaptă un meniu special gătit în aer liber și muzică live. Gossip Cafe. Auzi? Dacă te prinde bărbată-su, e ultima noastră discuție. Da, am auzit că a făcut 10 ani de box. Vezi? Mai bine suni la Dalia Floral și vor trimite ei buchetul surpriză la adresa inimii tale, Don Juanule. Dacă vede ăla florile, o să zică și ea că le-a primit de la o colegă. Dalia Floral preia comenzi pentru diverse evenimente și le livrează fresh la destinația dorită. 0745 648 730 sau Facebook Dalia Floral. Ne găsești și pe Domnească numărul 16, lângă Hotel Galați. Dalia Floral. Hai că ai nimerit-o! Mousebike, cu mouse din germană care înseamnă șoarece. De ce mousebike? Ca să te roadă curiozitatea. Magazin și service profesional de biciclete, cu de toate pentru biciclete. De ce Mousebike? Șoarece chestii legate de biciclete sunt rezolvate cu pasiune de Mousebike, care e pe strada portului, bloc Olt 2 Parter, zona liceului de marină. Mousebike.ro, Facebook Mousebike. Când motorul a murit, anvelopa s-a tocit, aerul s-a încălzit, vopseaua s-a scorojit, n-ai talon de la remat, că au fost două și s-au dat, ce să rămâne de făcut? Boșcar Service face nefăcutul mașinii. Magazin de piese auto, anvelope, reparații mecanice și electrice, reparații tinichigerie, vopsitorie, stație ITP, reparații aer condiționat. Adrese: Bulevardul George Coșbuc numărul 82, strada Tecuci numărul 141, Bulevardul George Coșbuc numărul 372. Boșcar Service face nefăcutul mașinii. În principiu, să ne asculți la radio nu doare. Vestea și mai bună este că la Pro FM Lider FM îți poți găsi reperele medicale. În general îți vorbim despre sănătate, mișcare, alimentație corespunzătoare în emisiunea Repere Medicale. Repere Medicale, luni, ora 17 și 17 la Pro FM Lider FM. Repere Medicale. Ai nevoie de ele ca de sănătate. La funeraliile doamnei Pompoiu ești așteptat pe 27 octombrie de la ora 19 la Teatrul Dramatic Fani Tardini. Sau poți să-i spui cum se face partea a doua, un spectacol care încearcă să împlinească spusele lui Shakespeare și anume că teatrul este o oglindă a firii. Teatrul în teatru și umor de calitate cu Octavian Strunilă, Paul Ipate, Jojo și Alexandru Conovaru. Regia și scenariu sunt semnate de Octavian Strunilă. Pe 27 octombrie la Dramatic. Bilete prin iabilet.ro. Lider FM. Ora de cultură. Dana Vlad stă de vorbă cu oamenii care pot face mai frumoasă lumea din jurul tău. Ora de cultură. Am revenit, oameni buni, sunteți pe 92,4 FM. Vorbeam cu Mihaela Lupu. Mihaela se străduiește să posteze ceva acolo pe pagina de Facebook, pentru că aș vrea să vadă cât mai multă lume, să audă cât mai multă lume. Mihaela, te rog să continui ceea ce spuneai, pentru că eu vreau să întreb, dar vreau să vorbesc cu fiecare. Sper să reușim fiecare dintre voi să reușească să vorbească astăzi, să spună câte ceva. Mihaela, voi vă ocupați și acționați pentru cazurile care implică paralizie cerebrală, doar pentru aceste cazuri? Într-un procent de 90% avem doar copii cu paralizie cerebrală infantilă. Spune-mi, te rog, pentru că vreau să reușească fiecare dintre invitați să vorbească, vreau să te întreb dacă poți să ne descrii un caz, două, sau să ne spui niște rezultate concrete pe care le-ați obținut. Voi, Asociația Mă Bucur de Viață, acolo unde ați luptat foarte tare, ați alergat, ați organizat maraton, ați organizat eu știu ce alte evenimente, astfel încât să ajutați o viață, 2, 10, 20.
O să vă spun așa și o să vă spun povestea lui Alexandru, pentru că Alexandru este băiețelul nostru cu paralizie cerebrală, care Câți ani exact are cum vă Alexandru spuneam, acum are 2 ani și 8 luni și exact cum vă spuneam, s-a mutat în Galați împreună cu noi, inevitabil, la vârsta de 7 luni. Noi l-am adus pe Alexandru la Galați legumă, cu ghilimelele de rigoare, dar la propriu legumă, pentru adică că la tu 7 vorbești serios luni... că la București nu s-a putut face nimic și la Galați s-a putut? Da, doctor Șchiopu Carmen, când am intrat pe ușa dânsei și i-am spus că suntem de la București, ne-a zis, doamnă, cred că glumiți, trenul e invers. Absolut, absolut. Eu și cum se spune? Cel mai bun medic e trenul spre... Cel mai bun medic este trenul de la Galați la București. Nu sunt mereu de acord cu chestia asta, pentru că se poate, uite, ca în cazul vostru. Iar eu i-am spus, doamna doctor, am venit cu mașina, n-am venit cu trenul și dacă vreți vă spun că sunt de undeva dintr-o comună. Știam și eu vreo 2-3 comune. Mama mea e din Galați oricum da, și ca ea. să poți să minți așa frumos și să... Și dânsa zice, hai mă, nu, serios. Zic, atât vă rog să-mi spuneți că nu sunt nebună, pentru că după 6 luni de mers la neurolog, ideea care este? Să ajungi la un neurolog, faci programare, pierzi 2 săptămâni până îți vine rândul și după ce ieși pe ușă, fără niciun diagnostic, mai pierzi încă 2-3 luni de zile până la următoarea evaluare. Cum și a este fost? cumplit. Sigur că pentru da, că în paralizie cerebrală în general și în orice afecțiune neurologică, principala luptă pe care o duci este lupta cu timpul. Sigur, sigur. Și la un copil nou născut, mic, sigur, cei mai importanți ani din viață contratimp. Sunt primii 2 ani. În urma căror investigații s-a pus diagnostic? Adică doamna doctor Șchiopu a pus diagnostic. Doamna doctor Șchiopu este profesionistă. Diagnosticul nu are nevoie de investigații suplimentare, pentru că sunt semne primare pe care le vezi la un nou născut. Un nou născut, de regulă, la vârsta de 6-7 luni, manifestă niște traiectorii, niște direcții. Începe să se târască, stă în 4 labe, dă din mâini, din picioare, urmărește, vede. Are niște semne primare de dezvoltare motrică, cum se numesc în termen de specialitate. Ori un copil cu paralizie cerebrală nu are aceste semne. prezintă aceste semne. Și atunci, dacă ești un medic bun, profesionist și un medic care știe despre ce e vorba, își dă seama din consultul și din anamneză și din consultul primar. Da. Mihaela, te întrerup pentru că anunțam la început, vorbeam despre festivalul. Iată cum se leagă. Mă bucur de viață înseamnă să te bucuri de viață și atunci când primești, iată, un diagnostic și reușești să tratezi un caz special deosebit. Mă bucur de viață înseamnă și atunci, mă bucur și atunci când sunt în sala unui spectacol, pentru că viața e un spectacol. Și pentru că trebuie să vedem părțile bune care întotdeauna, ni se oferă întotdeauna. pe parcursul vieții. Suntem în legătură telefonică directă cu managerul Teatrului Dramatic Fanny Tardini, așa cum vă anunțam la începutul emisiunii că vom realiza această corespondență telefonică și vorbim despre ediția cu numărul 31 a Festivalului Național de Comedie de la Galați, festival care este un brand al orașului, este un brand al țării, deja. Bună seara și bun venit, Florin Toma, pe 92,4. Bună seara, mă bucur să fiu în direct cu voi. Și noi ne bucurăm. Te rog să ne spui, te rog, și apoi te întreb. Da, în perioada 4-13 octombrie are loc la Galați ediția cu numărul 31 a Festivalului Național de Comedie. Este o ediție concurs față de ceea ce s-a întâmplat anul trecut. Avem un juriu format din 3 membri. Este vorba de domnul Nicu Mihoc, director artistic al companiei Liviu Rebreanu, Teatru Național din Târgu Mureș. Florin, te rog să te miști puțin. Nu știu cum să faci pentru că se întâmplă ceva cu telefonul. Nu se aude foarte bine și nu știm ce se întâmplă, de fapt. Așa. Așa cum spuneam, componenta juriului este completată de actrița Catinel Petrescu, actrița Teatrului Notara din București și de criticul de teatru Mircea Morariu. Selecționerul ediției de anul acesta este doamna Doina Pap. Aș vrea să fac mențiunea că festivalul se ține pe o perioadă de 10 zile. Primele 9 zile reprezintă zilele de concurs. Cea de-a 10-a zi este ziua în care se vor decerna premiile. A avut loc o modificare în structura festivalului, în structura programului. Spectacolul Jack și femeile lui, spectacol al Teatrului Maria Piroti din Brăila, din păcate nu mai poate fi prezent pe scena Teatrului Dramatic, va fi înlocuit de un alt spectacol al Teatrului de Nord, Satul Mare, Iluzii, de Vârpaev, un text pe care
gălățenii l-au mai văzut montat, tot în cadrul festivalului, cred că ediția din anul 2017, care a luat și premiul. Deci iată că am înlocuit spectacolul de la Teatru din Brăila cu un text pe care l-am verificat. Știm că gălățenii l-au plăcut, l-au apreciat, jurul de asemenea, dovadă că a fost și răsplătit cu unul dintre premii pentru cea mai bună interpretare masculină. Aceasta este singura modificare făcută din motive medicale. Sperăm ca lucrurile să se desfășoare în continuare fără niciun alt incident. Astăzi suntem într-a patra zi de festival. Suntem în a patra zi de festival. Da. Ce vom vedea în seara aceasta? Ce pot vedea oamenii? Că noi suntem aici. O invenție muzicală foarte, foarte haioasă, care poartă semnătura unuia dintre membrii trupei Fără Zahăr. Este vorba de Bobo Burlăceanu, al tinerei trupe a Teatrului din Suceava Matei Vișniec. Vreau să anunț pe toată lumea că începând cu ora 11 în fiecare dimineață pot să participe la evenimentele din cadrul secțiunii teoretice a festivalului. Astăzi am avut plăcerea să-l ascultăm pe profesorul universitar dr. Mircea Morariu vorbind despre comedie, despre teatru, despre comediant. Am fost prezenți în sală actori ai Teatrului Dramatic, studenți ai Facultății de Arte și liceeni ai Colegiului Național Vasile Alexandri. Mă bucur că există un interes foarte mare din partea tinerilor. Mâine, la ora 11, o veți putea pe artista Catinel Dăsescu, care ne va ține conferință de specialitate despre ce înseamnă actorul de comedie, despre ce înseamnă actorul în teatrul contemporan. Poimine va fi rândul lui Nicu Mihoc, iarăși un actor absolut remarcabil al trupei. Directorul artistic al companiei Liviu Rebreanu, Teatrul Național Târgu Mureș. Exact. Iar în ultima zi a festivalului vom avea bucuria să o omagiem pe una dintre cele mai importante actrițe ale Galațiului, doamna Liliana Lupan. Are peste 50 de ani de teatru, cred că va fi o întâlnire absolut emoționantă. Și invităm pe gălățeni să ajungă să-i spună la mulți ani. Exact. Îi așteptăm un număr cât mai mare la tot ce înseamnă eveniment din cadrul secțiunii teoretice. Intrarea este liberă, deci îi așteptăm pe gălățeni în număr cât mai mare. Unde pot vedea oamenii care nu și-au procurat până acum nici abonamente, nici bilete, unde pot vedea un program complet, astfel încât să vină măcar la întâlnirile teoretice? Avem mai multe surse de informare pentru publicul doritor să participe la festival. Avem site-ul instituției www.fanitardini.ro, avem informațiile din presa scrisă, din presa online, avem afișe care au împânzit orașul, avem bannerele de pe instituția noastră. Cred că au de unde să se informeze, nu? Absolut. Sigur. Pot intra pe site și își pot procura bilete online, nu e nevoie să facă niciun drum până la casa de bilete, sau pot ajunge la casa de bilete și își pot procura bilete de la agenția noastră. În acest moment mai există bilete la unele spectacole? Știu că întrebasem acum 2 zile, știu că mai sunt câteva spectacole în care mai sunt bilete. Majoritatea sunt sold out, dar mai sunt câteva spectacole și m-aș bucura foarte tare să fie vândute și acelea, să vină oamenii. Să aibă sălile pline. O să vreau să mai spun pentru oameni și ai să completezi tu că avem un trofeu al festivalului care reprezintă un arlechin și trofeul este realizat de artistul plastic Daniel Divrician, cel care este și scenograf la teatrul nostru. Da, a fost o idee pe care am implementat-o cu ocazia ediției cu numărul 30, care s-a desfășurat anul trecut. Ediție maraton, anul trecut. Care a îmbrăcat festivalul într-o gală națională a comediei. Atunci am introdus această figură a Arlechinului, iar anul acesta Arlechinul capătă o altă atitudine, va avea de la ediție la ediție o altă atitudine, dar va rămâne constant. Tipul Arlechinului, care reprezintă, din punctul meu de vedere, tot spiritul ludic al genului comic. Uite, eu am oameni aici, oameni frumoși, oameni care se zbat pentru ca atunci când suntem întrebați ce faci, să spunem mă bucur de viață, și se lipește atât de bine mă bucur de viață cu festivalul de comedie cum nici n-ai idee. Așa că oamenii te ascultă, uite, sunt căștile, nu sunt atât de multe căști câți invitați avem și te ascultă acum Florin. Și salutăm chiar.
Și te și salută. Bună seara, bună seara, bună seara. Aș vrea să menționez faptul că astăzi conferința domnului Mircea Morariu s-a încheiat cu următoarea frază. Nu putem rămâne victimele propriilor noastre angoase, avem nevoie să râdem, avem nevoie să ne bucurăm, avem nevoie să ne amintim că suntem în viață și că viața este un dar. Absolut, absolut. Și vreau să mai spun atât, pentru că suntem în corespondență și va trebui să încheiem și tu te grăbești pentru că începe spectacolul. Vreau să spun oamenilor care ne ascultă că vă desfășurați activitatea sub două culori, roșu și verde. Roșu pentru că aveți o campanie de promovare, donarea de sânge, și roșu e sângele. Și verde pentru că, iată, o campanie care protejează mediul înconjurător, o campanie începută în septembrie 2019, iar culoarea roșie, campania pentru promovarea donării de sânge, a început în martie 2019. Felicitări pentru asta. Mulțumim foarte mult. Drum bun festivalului, cât drum mai are de acum înainte, și să ne vedem cu bine, să aveți sălile pline și să fie totul cu bucurie de viață. Doamne ajută, festivalul Doamne are ajută. 43 de ani, deci cred că este cât se poate de matur, dar mai are Dar mai are de învățat, în fiecare secundă învățăm, sigur. Absolut. Mulțumesc, vizionare plăcută, oameni buni și toate cele bune. Să ne bucurăm de viață. Mulțumesc, Florin Toma. Numai bine. Numai bine, la revedere. A fost pentru noi și pentru dumneavoastră managerul Teatrului Dramatic Fanny Tardini, actorul Florin Toma. Oameni buni, să ne bucurăm de viață în continuare și în studioul nostru. Mihaela, spuneai despre faptul că e vital să descoperi la timp ce are un om care abia se naște, care abia vede lumina zilei. Să trecem mai departe la colegii tăi. Uite, alături de tine stă Ana și am să o întreb pe Ana. Ana Almond, așa ești pe Facebook, așa te știe lumea acolo. De ce Almond? De ce ai ales? Corecta mea de la alergare, tot timpul mi se spunea migdalata și... Aha, că m-am gândit, zic, măi, migdală, ceva. Sigur, așa este. Ana, de ce te bucuri de viață cu oamenii ăștia frumoși de lângă tine? Mă bucur într-adevăr. Știi că alții nu se bucură deloc, stau triști toată ziua, de dimineață până seara. Și nici nu fac nimic să schimbe. Sunt foarte comozi, sau nu au avut... Aha, asta e comoditatea, bine ai zis. Nu... Neavând o greutate, spun că totul este firesc și trăiesc de pe zi pe alta fără prea multe griji. Când ai intrat în această asociație și de ce? Cum a venit lucrul acesta? Cum s-a spus și mai devreme, nimic nu este întâmplător. Eu am vrut să merg la un maraton la Ciucaș, iar 10 minute mai târziu, după ce m-am înscris, am văzut evenimentul pe Facebook și am căutat date despre asociație și am decis să particip alături de alți prieteni în Galați la ultramaraton Mă bucur de viață, adică un eveniment desfășurat la Lacul Vânători, care a constat în 24 de ore de alergare pentru copiii cu paralizie cerebrală. Îmi spui așa, 24 de ore de alergare pentru copiii cu paralizie cerebrală. Cum ați reușit să-i ajut? Adică, în urma acestui maraton, ce se întâmplă? Deci, cum vine ajutorul concret? Asta mă interesează. Asta interesează și pe ascultători, cred. Și pe spectatori, telespectatori. Fiecare participant la acest eveniment a plătit o taxă care a constat într-o donație pentru asociație. Deci fiecare participant? Da. Iar donația integrală a ajuns la asociație. Și ce ați făcut cu donația? Adică ce caz? Sau cum ați strâns banii și ce ați făcut? Banii se strâng, s-au strâns și se strâng în continuare. Obiectivul final este să achiziționăm un echipament de recuperare pentru copiii cu paralizie cerebrală infantilă. El se numește Cușcă Roșie. Este format dintr-un ansamblu de scripeți, de cordeline, de greutăți, de o masă de kinetoterapie reglabilă pe înălțime. Bănuiesc că nu se găsește la noi sau trebuie achiziționat din străinătate? Nu se găsește la noi, se achiziționează din străinătate. Există inclusiv sesiuni de formare pentru terapeuți care să asiste acești copii în procesul de recuperare. Costurile totale pentru asta vreau să te întreb, cam cât ar însemna? Roșie, cu tot echipamentul, sunt 25.000 de euro. Am ajuns la o sumă de 3.500 de euro în momentul de față. 25.000, 3.000, procentul e mic, dar continuați. Mă bucur în acest moment că oamenii au reacționat și s-au alăturat acestui concept și acestui centru de recuperare și susțin în fiecare zi.
O să vă povestesc așa că parcursul nostru a fost foarte interesant și de fiecare dată când n-am știut în ce direcție să o luăm și ce să facem, Doamne, ne-a ajutat și ne-a scos în cale oameni cu care să realizăm lucrurile. Este ceva incredibil. De fiecare dată când n-am știut de unde să ne îndreptăm ca să putem să finalizăm, să deschidem centrul despre care vă povestesc, doar atâta spuneam. Doamne, dă-ne soluția și dimineață se ivea soluția. Să ne ajute să finalizăm acest proiect. Ideea este următoarea, că tot ceea ce înseamnă Asociația Mă Bucur de Viață și Centrul de Recuperare Vasile Andrei Galați sunt proiecte eminamente formate din sprijinul societății civile. Spune-mi exact, concret, cum se face asta? Care activează în mod direct sau indirect doar la evenimente, fiecare în funcție de specificul de pregătirea pe care o are, iar toți banii pe care i-am strâns exclusiv în evenimente caritabile de genul acesta. De alergat, Gală Caritabilă Nemo, un alt proiect pe care noi îl gestionăm și care se desfășoară în cadrul festiv, ca să zic așa, o parte festivă din Asociația Mă Bucur de Viață. Avem de asemenea conferință medicală pe care o organizăm și în urma căreia strângem fonduri necesare. Conferință medicală care când se organizează? Cum o organizați? Conferința medicală este în perioada 17-19 octombrie 2019. Deci va fi imediat în perioada următoare? Imediat în perioada următoare. Este acreditată de Colegiul Medicilor, este în parteneriat cu Universitatea Dunărea de Jos, Facultatea de Medicină. Unde se va desfășura? În grădina botanică. La Complexul Muzeal de Științele Naturii, în grădina botanică. Avem speaker și profesori invitați de la București, de la Facultatea de Kinetoterapie, de la Facultatea de Medicină Carol Davila din București. Îmi vine să te întreb dacă o să fie speaker și doamna doctor Șchiopu. Absolut. Că mă gândeam la chestia aceasta. Da, doctor Elcan, bineînțeles, și toți voluntarii noștri și toți profesioniștii care activează în cadrul Asociației Mă Bucur de Viață și care au profesie medicală la bază sunt implicați în această conferință medicală. Vreau să te întreb cum este Alexandru acum? Ce fel se mișcă sau cum e el? Alexandru are un meniu special, dimineața la prânz și seara servește câte o ședință de recuperare. Vreau să se înțeleagă lucrul ăsta, pentru că Alexandru este așa în momentul de față, pentru că Alexandru nu a făcut pauză de la recuperare niciodată. Încă o dată, câți ani are Alexandru acum? 2 ani și 8 luni. S-a născut așa? S-a născut așa. Pentru că a avut un fir de cerclaj și a intrat în hipoxie în momentul nașterii. Nu este o paralizie cerebrală congenitală. Da? Deci nu este cum se manifestă, Mihaela? Cum era copilul? Ce nu putea să facă? Păi nu făcea nimic. Nimic. Doar putea să respire și asta după 2 luni de intubare și ventilare mecanică. Am înțeles. Și acum cum este? A trecut în incubator, a fost ventilat. Marele lui noroc a fost o domnișoară doctor Strancă de la maternitatea Polizu și doamna profesor Stoicescu de la maternitatea Polizu. Domnișoara doctor Trancă l-a ventilat pe balon 12 ore, adică vreau să se înțeleagă că domnișoara doctor Trancă nu s-a mișcat de lângă incubator 12 ore. Știi ce îmi povestește acum? Un episod din Grey's Anatomy, știi? Dacă stau să mă gândesc. Da, pe ei văd acolo tot timpul. Că te bucuri de viață, când ți se spune că aduceți preotul, botezați copilul. Da. Pentru că nu va trăi. Da. Și te gândești de unde să scoți naș și nașul copilului devine asistenta de pe secția de... Dar și cum se spune că poți să botezi copilul și tu, mama lui, când e caz de urgență? Da, și unchiul care nu știa cum să ajungă mai repede la spital, îți dai seama că viața capătă alte dimensiuni. Sigur. Conștientizezi că faptul că nu se răspunde nu știu care la telefon sau... Sunt lucruri banale pentru care oamenii se supără. Exact. Nu mai fac. Astăzi auzeam de cineva care nu suportă culoarea roșie și când vede roșu are o criză și se duce la doctor. Deci nu mai discutăm, dar bine, și acolo e o problemă de sănătate. Depinde acum, știi cum e clar. Sigur. O problemă de sănătate, e cauzată de personal. Spune-mi încă o dată, Alexandru, cum se manifestă acum? Ce face? De toate. Verticalizează singur, mănâncă singur, nu are nicio afecțiune pe partea... Vorbește normal? Absolut normal. Este afectat creierul, adică niciun fel de funcție afectată. Singura funcție afectată este cea motorie. Iarăși vreau să se mai înțeleagă un aspect foarte important, pentru că în primii ani de viață... Mai lângă microfon, Mihaela, te rog. În primii ani de viață, când părinții merg cu bebelușul la evaluare și primesc diagnosticul de retard psihomotor, toată lumea intră în panică. Și sigur. Copilul meu are ceva cu creierul, clar. Sigur. Funcția motorie este dată tot de creier, de fapt. Da? În primii 2 ani de viață, dacă el are o afecțiune motorie, nu este obligatorie să fie inclusă și funcția cognitivă. Deci nu este obligatoriu să fie un retard psihic
Înțeleg, sigur. Să înțeleagă lucrul ăsta, pentru că oamenii sunt debusolați. Da, așa și este. Și iarăși, ce spun eu foarte des, este așa, părinții copilor cu nevoi speciale nu sunt întrebați niciodată dacă sunt pregătiți să ajungă în barca asta. Și nu vine nimeni să întrebe, auzi, ce zici? Te simți bine? Ai capabilitățile necesare să se un copil cu nevoi speciale? Nu. Ei sunt debusolați în momentul ăla, nu știu ce să facă mai repede, nu știu în ce direcție să o ia. Faptul că se plimbă de la o ușă la alta și așteaptă câte 3 săptămâni de zile să facă o evaluare este cumplit, este absolut cumplit. Extraordinar de greu de suportat. Pentru că în tot acest timp ei văd inclusiv alți copii și deja încep și fac proiecții. Știi că din păcate creierul Așa este, sigur că da, sigur. Din păcate creierul nostru face proiecții în direcția asta, că dacă ar fi să facă în alt, nu mai zic de cât ne folosim creierul, se vorbește atât. Mihaela, vreau să-l las și pe Florin, vreau să vă las pe toți să vorbiți. Vreau să spun eu așa, vreau să le mulțumesc în primul rând tuturor voluntarilor din Centrul de Recuperare Vasile Andrei și din Asociația Mă Bucur de Viață, tuturor celor care sunt astăzi aici alături de noi, tuturor celor care sunt în fiecare moment alături de noi, cei care sunt prezenți sau nu sunt prezenți. Am câțiva oameni speciali, nu știu pe care să-l numesc primul și pe care să-l numesc ultimul, este foarte greu de făcut. Da, te cred. Nu este imposibil, dar mă gândesc și o să mă gândesc tot timpul la ei, iar noi le vom mulțumi de fiecare dată când va fi momentul. Unul dintre ei este Cecilia Olteanu, este un om deosebit care ne-a fost alături din primul moment. Da? Un alt om special din viața noastră este Anca Toader, pe care o parte dintre noi nu o cunosc, dar este un om deosebit. Anca Toader de la București sau nu? Toți oamenii despre care vă vorbesc sunt din Galați. Civilă din Galați. Nu am avut niciun sprijin de la București. Și o să mai spun încă o dată, tot ceea ce reprezintă astăzi Centrul de Recuperare Vasile Andrei este suportul societății civile din Galați. Deși la început, când m-am dus cu proiectul pe hârtie și îl prezentam fiecărui om în parte, toată lumea zicea, pe ce aia caritate, nu există așa ceva la Galați. Nu există așa ceva. Uite că există. Există și vreau să înțelegeți și vreau să se știe că oamenii, dacă cred în cauza ta și dacă demonstrezi că ceea ce vrei să faci este într-adevăr util societății, vor veni întotdeauna în sprijinul tău. Așa este. Da? Și a te bucura de viață este un îndemn care trebuie să ne rămână fiecăruia dintre noi de fiecare dată când avem un moment de cumpănă. Pentru că, din păcate, viața este scurtă și trebuie să luăm din ea tot ce este mai bun. Citam pe internet și poate ați citit și voi, la un moment dat, o povestioară a cuiva. Cineva care a ajuns în Israel și a intrat într-un magazin într-o dimineață, cineva care locuia în Israel, și a intrat într-un magazin într-o dimineață, era foarte grăbită, întârzia la serviciu. Așa spunea ea, domnule, întârzi la serviciu, mă grăbesc. Și, Vasilica, știi despre ce e vorba? Da, dacă știi și vrei să povestești tu, dar eu spun foarte repede. A intrat domnul care vindea sau patronul magazinului, nici nu așezase marfa măcar, și ea îi spunea, mă grăbesc, domnule, că întârzi la serviciu. L-a debusolat și pe omul acesta, era într-o stare de agitație cumplită și la un moment dat vânzătorul a scos un iepuraș mic și alb și frumos și l-a dat în mână și a spus, aveți puțină răbdare. A luat iepurașul, l-a mângâiat, a conștientizat că are un iepuraș în mână și în momentul acela ea zice, straniu, deodată n-am mai simțit decât că mă bucur de viață. Și m-am gândit la voi, mă bucur de viață. O să spun o poveste, o să te întrerup. Vine publicitatea, așa. Așa, da, te rog. Ok, o să spun așa, că noi avem o fetiță de 17 ani, cu care mă grăbeam în fiecare zi când trebuia să o duc la școală, să știi. Da? Alexandru s-a născut la 32 de săptămâni și m-am oprit din a mă grăbi pentru totdeauna. Iată. Deci nu te mai grăbești. Da, aviz celor care ne ascultă. Sigur, aviz celor care ne ascultă. Petronel, vrei să spui ceva înainte de publicitate? Vrei să anunți tu publicitatea? Publicitate și revenim, oameni buni. Ora de cultură. Dana Vlad stă de vorbă cu oamenii care pot face mai frumoasă lumea din jurul tău. Ora de cultură. Atenție! Sfatul nostru este să nu-i desconsiderați pe savanți. Într-o bună zi s-ar putea să auziți că până și o căsuță vocală poate fi izolată termic. Firește, tot cu polistiren extrudat GIAS, de la Depozitul de Polistiren. Singurul producător de polistiren extrudat grafitat din țară. Ne găsești pe Bulevardul George Coșbuc 223A. Depozitul de Polistiren. Unic distribuitor GIAS XPS Grafit în Galați, Brăila și Tulcea. Detalii pe depozituldepolistiren.ro.
Alo, iubita, știu că m-ai controlat iarăși în buzunare. Bine că mi-ai lăsat buletinul. Altfel acum te-aș fi sunat din autobuz. Vii la Autoclub Brăila doar cu buletinul dacă ești salariat sau pensionar și pleci cu mașina dorită. Zilnic peste 150 de autoturisme second-hand sunt pe stocul Autoclub. Își așteaptă liniștite stăpânul, pe tine. Autoclub îți oferă toate variantele posibile de finanțare. Chiar de ai restanțe la biroul de credite. Vii în Brăila pe General Gheorghe Avramescu numărul 21, parcarea PIC, sau accesezi pagina de Facebook Autoclub. Mașina ta e gata de drum. Jere, unde te duci în weekend? La mare, la munte? La Bullrom Gaz. Alimentez acolo în weekend și am bani să merg și la mare și la munte. Bullrom Gaz reduce în weekend prețul la benzină, motorină, cea mai bună calitate, cele mai mici prețuri din zonă. Avem și mini-market non-stop. Bullrom Gaz, pe drumul de centură numărul 1 și pe Doja, colț cu Bucureștii Noi. Bullrom Gaz, potolim setea oricărei mașini. Îți renovezi casa sau îți construiești una nouă? Depozitul de polistiren are onoarea de a te felicita și de a-ți ura spor la treabă. Ai grijă însă, pentru Termosistem nu poți folosi orice polistiren. Pentru că știi bine, nu orice muscă face miere. Izolează-ți casa cu polistiren de fațadă autentic. Pentru o alegere corectă, informează-te. Intră pe depozituldepolistiren.ro. Tati, nenea care ne vinde cărți, rechizite și jucării, ce e? E cartianul, rechizitor sau jucăuș? E librar, dragă, librar. Te așteptăm acum într-un spațiu mai generos, cu ateliere de meșterit povești, cluburi de lectură cu Amira, workshop-uri, lansări de carte. Librăria Donaris îți rezervă promoții la carte, rechizite manuale, bibliografie școlară, cadouri. Accesează Facebook Librăria Donaris Galați. Visual Therapy System. Pardon? Exact cum auzi. Visual Therapy System. Adică aparatul care antenează ochiul soacrei și pe alaltora. Visual Therapy System de la Lens Contact, singurul aparat din Galați, corectează și educă ochiul leneș. Este adjuvant în corecția de strabism, ideal pentru copii și în special pentru tinerii care stau exagerat de mult în fața computerului. Lens Contact este pe strada Mavromol numărul 2. Deschide ochii. Emoția, fericirea pură și petrecerea de neuitat, doar cu aceste amintiri rămâi peste ani și ani. La Teatris evenimentul tău e pe primul plan. Dacă îți dorești o nuntă sau petrecere memorabilă, alege Teatris. O locație rafinată, exclusivistă, cu o terasă de vară magică, situată ultra-central lângă Parc Eminescu. Meniul e pe alese, fie el tradițional românesc, clasic sau inspirat din bucătăria fusion, totul e gătit cu pasiune. Detalii pe Facebook Teatris Restaurant. Teatris, best is yet to come. Frontal Assistance. Tractări auto non-stop. 0740 804 006. www.frontal.ro. Îți dorim să n-ai nevoie, dar la nevoie Frontal Assistance. Pentru o viață sănătoasă, consumați zilnic minimum 2 litri de lichide. Ora de cultură. Dana Vlad stă de vorbă cu oameni care pot face mai frumoasă lumea din jurul tău. Ora de cultură. Am revenit, oameni buni, sunteți pe 92,4 FM, mențineți frecvența. Rămăsesem aici la discuțiile noastre care au continuat în pauză, rămăsesem la faptul că timpul trece atât de repede încât nu știu dacă o să avem timp să spunem fiecare dintre noi. Nu, eu spun mai mult decât voi, că așa e șpilul aici, jocul. Petronel, rămăsesem la tine. Ai anunțat. Antonel, scuză-mă, și nu vine Paștele, și vine doar Crăciunul. Numele de familie, acolo Antonel, o să fie dificil. Păi nu mi-ai spus? Cum nu mi-ai spus? Ba da, dar e foarte dificil de scris atunci când îl pronunț cuiva. Deci, da, eu am aici Andrei Antonel. Numele de familie e Iopșu. Am înțeles. Și se scrie așa cum se aude sau nu? Exact cum se aude. Cum se aude? Iopșu. Doar când Iopșu, Antonel. Tu ai anunțat... naționalitate, frate? Nu știu. Nu știe. Ai anunțat publicitate foarte bine, să știi. Te iau aici în echipa noastră să anunț publicitate. La sfârșitul emisiunii aș dori să vorbesc ceva legat de Fundația Mihailei. E super. La sfârșit de emisiune. Exact. Adică la sfârșit de emisiune, dar în emisiune. Nu în afara emisiunii. Nu, dar te rog să vorbești acum. Te rog să vorbești acum, te rog. Îmi cer scuze dacă... Nu, te rog să vorbești pentru că trebuie să apucați fiecare dintre voi să spuneți câte ceva. Ok, sunt mari emoții, doar că... Te rog. Eu vreau să te întreb ce profesie ai.
Ce faci în viața de zi cu zi? Ce faci tu? Întâmplare. Extraordinar, deci nu mai sunt meseriași. Nu mai sunt meseriași. Se Mă rezolvă. bucur pentru tine, se rezolvă. Dacă am nevoie pot să apelez. Cum ai reușit să ajungi? Cum ai ajuns în asociația aceasta? Totul a plecat de la o joacă, propriu zis. Domnul Florin e de față și știe. Domnul Florin să spună dacă da, dacă Exact, cu nu, asta vedem. probe. Eu eram anti-mișcare în ultima perioadă. Simțeam că ceea ce fac la servicii e suficient și nu mai am nevoie de altă mișcare. Și printr-o Deci joacă, serviciu, casă, exact. Ce spunea Șana, acea monotonie. cei mai mulți dintre oameni, așa exact, fac. e suficient, gata, să Atât, de azi. sigur. Și chiar de ziua copilului, din partea domnului Florin și Alexandrei, am primit o propunere de a merge cu bicicleta la un concurs pentru copii. Se numea, dacă nu greșesc, crossul oamenilor mari pentru cei mici. Și În ce an se întâmpla? anul ăsta. Anul Deci acesta, am anul început acesta, chiar de ziua anul acesta a copilului început. să fac De și o ziua mișcare. copilului. E încă virgin. Ți-ai făcut un cadou. De ziua copilului și a făcut un cadou. Exact. Și totul a plecat de la acea cursă cu bicicletele. Apoi a doua zi a fost semimaratonul la Galați și ușor, ușor am început să-i cunosc treptat pe toți. Vreau să vă zic că e superb să cunoști oameni, ieși din rutina ta Sigur și că da. îți umpli altfel timpul. Cunoști problemele lor, bucuriile lor, le împărțim cu toții. Vreau la Și te bucuri de viață. garantat, de exemplu la ultramaratonul 24 de ore organizat de domnul Mihaela, ne-am întrecut cu toți limitele, n-am cedat niciunul. Colega mea e de față, ne-am Voi nu completat. sunteți, și să spunem, voi nu sunteți sportivi de performanță, Nu, niciunul amatori, dintre voi. amatori. Sunteți amatori, toți. Pentru cauze caritabile, umanitare, Nobile. nu profesioniști, Nu, nu... sigur, Alergând sigur, doar la sigur. evenimente. Da. Și atât, adică în ziua... Pentru tine, ziua de 1 iunie, uite, o să fie, deci ziua de 1 iunie chiar e ziua copilului pentru toată viața ta, de acum înainte. Avem ora exactă și revenim, pentru că vine publicitate, ora exactă și așa mai departe. Ora exactă acum. A fost ora 19. Asta spuneam, că o să fie ziua de 1 iunie. Tu ai să fii copil toată viața. N-ai să fii numai în interiorul tău, că și trebuie să ne păstrăm Deși copilul. anii trec, totuși mă simt copil. Te simți copil, așa Ideea să e te că simți și la rugămintea 90 de ar fi ani. pentru toți cei care cred că Te rog. cursul zilei fac Te rog. și e suficient ceea ce au făcut, un pic să-și rupă din timpul lor, măcar când participăm noi la anumite evenimente, în grădina publică. Noi mai mergem și la Brăila, chiar dacă nu vor să participe alergând împreună cu noi, să vină să vadă ceea ce facem noi și cum suntem acolo, o Să familie. aibă măcar curiozitatea, Ori să vină să vă garantat, vadă. Evenimentul următor vor participa și ei. Am să trec mai departe la colega ta. Vasilica, te rog să ne spui ce profesie ai. Eu sunt antrenor de nutriție și mișcare. Deci tu ai totuși oarecare legătură, oarecum. Se vede. Nu ești sportiv profesionist, dar iată. Nu, fac activitatea aceasta de 7 ani de zile, am 44 de ani. Să fii sănătoasă. În urmă cu 5 ani de zile nu alergam, chiar dacă și nici nu făceam destulă mișcare. Dar recomandai ce să consume Da. oameni, ce să mănânce, da? Promovez un stil de viață Promovai un activ stil de și viață sănătos și activ. Și eu am merg pe deviza să-ți faci timp să trăiești. Pentru că dacă nu îți faci timp să trăiești, e adevărat, trăim Sigur, un ritm de sigur. viață haotic, pe grabă toată lumea. Și uităm să trăim. Sindromul ăsta nu am timp, dar de fapt pierdem Nu, timpul prin asta alte este, locuri. asta este o gogoriță, este o Trebuie să păcăleală ne pentru facem noi. timp Nu am să timp. trăim. Noi suntem Sigur. responsabili de tot ceea ce se întâmplă în jurul nostru. Iar dacă vorbim despre alergare, pot să spun că am împrumutat visul unei prietene ale mele care dorea să dea la școala de poliție. Ea a plecat la Nice în Franța și a rămas acolo și am rămas cu visul ei. Am cunoscut ulterior în grădina publică o familie extraordinară de evenimente caritabile și din 2014 nu știu câte, chiar și de la distanță au fost dăți când am fost la Fundata, dar am alergat în paralel cu ei în același timp, susținând copii cu diverse probleme, Afecțiuni. Basica, vreau să te întreb cum ai defini viața ta. Dacă ar fi să definești prin câteva cuvinte, o propoziție, o frază scurtă, cum ai defini-o? Pentru că te văd că zâmbești, că surâzi, da, și că, și, nu știu, văd un om fericit în fața mea. Și vreau văzut-o pe fiica ei. E mai ceva decât ea.
Am înțeles. Spunem că trebuie să implementăm de la stadiul de lăstar copiilor noștri și să ia modelul de la părinți. Și să dar nu și ce vreau să faci, definește puțin în câteva cuvinte cum, și mă gândesc la viața mea, cum e? Că vreau să încurajăm oamenii, știi? Pentru mine în fiecare dimineață când m-am trezit, trebuie să mă bucur de răsărit și să spun că este prima zi din restul vieții mele și trebuie să mă bucur la maxim de ea. Este simplă, magică și distractivă. Simplă, magică și distractivă. Chiar dacă apar probleme. Chiar dacă. Le rezolvi. De multe ori spune lumea, dar zâmbești tot timpul. Eu spun, ăsta e defect din fabrică, dar așa, de fapt, dar e un defect care se traduce prin calitate și până la urmă. Pentru că nu știu dacă datorită atitudinii sau stilului meu de viață sau activităților mele, am în jurul meu foarte mulți oameni care mă bucur de viața alături de ei. Și cred că le transmiți din energia ta bună. Așa este? Așa este. Cel puțin lor. Trecem mai departe. Și vreau să te mai întreb încă ceva. Ce recomanzi să excludă din alimentația lor oamenii dacă vor să se mențină foarte bine, foarte sănătoși? Nu știu dacă ar trebui Nu există foarte sănătos. Nu există așa ceva. Foarte sănătos, dar e utopie ce zic. Dar ce recomanzi? Să excludă? Să excludă, aș spune, nu ar trebui să excludem nimic, dar să fim echilibrați în tot ceea ce... Aha, măsura în toate. Combinația și momentul când și supărările, cred că. Dacă vorbim de alimentație, dacă vorbim despre supărări, să știți că stresul face parte din viața noastră. Dacă n-am avea un pic stres acolo, nu poți să mergi mai departe. Absenți de tot ce se întâmplă în jurul nostru. Dar ești de acord că omul poate să mănânce absolut orice, chiar dacă are afecțiuni, eu știu, e bolnav, are anumite probleme, sau trebuie ca atunci când are o afecțiune să mănânce ceea ce îi se să pui preț pe viața ta. Că îi face bine. Până la... Nu ce îi se pare, ce simte că îi face bine. Pentru că omul, e adevărat, Vasilica, omul știe ce-i trebuie. Organismul știe. Organismul ne dă diverse semnale, sigur. Iar noi trebuie să știm să-l ascultăm și să nu răspundem, să ne refugiem în niște plăceri din acestea vinovate. Putem să compensăm cu alte lucruri care există soluții și oamenii merg pe principiu, dacă am o recomandare de la medic, nu este suficientă medicamentația dacă noi nu schimbăm stilul de viață. Dacă eu, apropo, am avut o afecțiune cardiacă, să spun așa. Da. Oamenii care au probleme de sănătate în general cu inima spun nu ai voie să faci mișcare. Greșit. Da, greșit. Medicul spune să faci mișcare și zice, da, merg. Nu, trebuie să transpiri. Trebuie să transpiri, chiar dacă ai o afecțiune cardiacă. În urmă cu 7 ani nu puteam să urc până la etajul 4. Pur și simplu mi-auzeam inima în urechi. Făceam atac de panică, mă sufocam. Și luai și medicamente, bănuiesc? 16 medicamente pe zi. 16 medicamente pe zi. Iar în momentul de față, apropo de ultramaraton și ce a spus Andrei, colegul meu, că ne-am depășit fiecare limitele, am alergat 63 de kilometri și pentru mine este o performanță personală. Care și nu ți-a fost rău, n-ai făcut nicio criză de inimă. Dacă aici zâmbesc, sunt foarte bine. Ești bine. Nu cedați. Medicamentele câte mai iei acum? Niciunul. Nu. Și medicul a spus ceva, n-a spus? Mâncarea ta. Și medicul ce a zis? În momentul în care n-ai mai luat medicamente. Ca și preotul. Ca și preotul, da? Mulțumesc. Trecem mai departe, Zamfira, și nu suntem la nunta Zamfirei. Și îmi place numele tău. Da, a fost de mult. Zamfira, hai să ne spui ce faci în viața de zi cu zi, ce profesie ai? Acum sunt casnică. Am început să alerg acum 2 ani, în urma unei intervenții la fel chirurgicale. Chirurgicale luam medicamente vreo 10 pe zi și eu. Ce afecțiune ai avut? A fost o intervenție. Mai lângă microfon, te rog. Și corpul meu luase razna. Aveam medicamente, reacții alergice, iar medică, psihiatrie la un moment dat și am zis că trebuie să fac ceva, singură, de capul meu. Singură, n-ai întrebat pe nimeni, nu te-ai dus la specialiști. Mi-era rușine să și... De ce ți-era rușine? Nu arătai bine, nu-ți plăcea cum arăți, te vede lumea. Asta cu te vede lumea, cum să alergi? Nu se poate. Aha, ți-era rușine să alergi. Ce zic ceilalți, da. Am crezut că arătai îngrozitor, că erai bolnavă și ți-era rușine să alergi. Kilograme, n-a fost problemă, dar în schimb și-am zis că trebuie să fac eu ceva. Zamfira, dar de ce ți-era rușine să alergi? Ce credeai că spune lumea? Pentru că nu vedea foarte mult lume la alergare. Iar acum, de când am intrat aici, mă bucur că am descoperit.
nu mă mai las, e ca un drog care sper să nu mă vindic niciodată de el. Așa să fie. Și alerg ca o căprioară pe oriunde ar fi. Nu mai ai nici probleme de și sănătate. nu iau niciun medicament de un an de Și nu iei niciun medicament. Câte medicamente luai? 10. 10 medicamente Și am făcut în fiecare alergică zi. la un moment dat, m-am speriat eu singură cu mine. Și medicamentele acestea erau recomandate prescrise de medic, doctor, sigur că da, de medic. Nu, de capul meu n-am luat nimic. Dar afecțiunea unde a fost? Ce parte ai avut bolnavă? Ce s-a întâmplat? Ginecologică. Ginecologică. Și operație? Da. Am fost pregătită de medic, o să trec prin toate chestiile un an de zile, dar trecuse deja un an de zile și eu atunci am zis, eu de capul meu trebuie să fac și mi-am întrerupt singur medicamentele, am riscat, mi-a zis medicul. Ai riscat? Da, Ai riscat. zis, nu știu dacă ai făcut bine și acum când mă duc când spune nu-mi vine să cred. Așa este și ești un exemplu Am pentru găsit ceilalți. oameni frumoși, alerg pentru cauze care toate în felul lor. Păi te însă încarcă rămân- lucrul acesta și te vindecă în același timp. Da, am zis, e ca un drog. Zic la mulți, găsesc tineri frumoși, găsesc oameni mai în vârstă, apreciez tinerii care pornesc la o anumită vârstă, cei bătrâni la fel. În vârstă. Ambiționează mai mult. Ambiționează, Sigur, adică sigur că da, îți sigur. dă un suflu. Sigur. Și energia de acolo nu pot să Știi că nu descrii îmbătrânești, cuvinte. doar Și nu o găsești în altă parte, acumulezi Ce se leagă energie acolo, la acolo. ultramaraton, Sigur că la da. lac, la Cuca, la legendele Nemirii. Strângi în brațe un om și zici, oprește-te, gata, s-a terminat maratonul. Și simți așa, ceva ăla care nu știi să-l descrii. Dar e mai presus de Este tine. extraordinar ce spuneți voi și aș vrea să se molipsească toți cei care ne ascultă acum și toți Asta cei ne care și se dorim. întâlnesc Asta cu ne dorim, voi. da. Oameni buni, rămâneți pe 92,4 FM. Auziți ce spun oamenii aceștia. Eu întâlnesc foarte des oameni foarte triști, oameni supărați, oameni cu foarte multe probleme și oameni cu orgolii cât casa, da? Cât casele. Ei, luați aminte de la oamenii aceștia. Trecem mai departe la Ana. Ana Almond. Ana Migdală. Hai, capitane. Ana Migdalata. Te rog, Ana Almond, așa ești pe Facebook, așa te știe lumea. Ana Gaiu, da? Da, așa mi s-a spus. la Ana, alergare ce și- profesie ai? Eu sunt economist, Economist. dar am terminat psihologie și anume psihopedagogie specială. Îmi plac copiii, frumos. îmi plac toți copiii, aș lucra cu toți copiii, indiferent de Lucrezi în afecțiune. acest moment cu copii? Lucrezi cu ei? Nu, doar fac Nu. voluntariat. Faci voluntariat. Dar Atât. așa, pe Și psihologie lucrez, infantilă? Doar ca economist. Am înțeles. Lucrat într-o perioadă și la Direcția pentru Protecția Copilului. În paralel cu statutul de economist, lucram cam 16-17 ore pe zi, până am ajuns să am eu probleme de sănătate și am zis că trebuie să renunț la ceva. Și din păcate am ales să rămân pe economie, dar mă bucur acum că fac voluntariat și sprijin diverse cauze. De la... Cum i-ai găsit pe oamenii aceștia? Cred că destinul mi-a scos în cale, pentru că am ajuns la un moment dat să cred, auzind de la ceilalți, că neputând să mă ajut pe mine, n-aș putea să-i ajut și pe ceilalți. Dar viața mi-a oferit diverse cazuri, unul după altul, de la copii cu autism, la copii cu sindrom Down, la copii cu paralizie cerebrală și încet, încet am început să mă implic. Și după anumite evenimente mi-am dat seama că pot să fac mai mult și mai mult și mă bucur în continuare că pot să ajut și îmi doresc să ajut și să ajutăm cât mai multe cazuri și să vină lumea alături de noi să ne sprijine, pentru că suntem puțini și nu reușim să facem cât am dorit să facem pentru ei. Oricum, sperăm să ne Ana, adunăm cât mai vreau să te întreb, ce le spune tu oamenilor care ne ascultă despre copiii cu sindrom Down, cu autism, paralizii cerebrale? Oamenii fug de ceilalți oameni, semenii lor, care au asemenea probleme. Oamenii fug de aceștia, mulți oameni, nu toți. Da, pentru Nu că toți. nu interacționează cu ei și nu știu cum ar trebui să Există o procedeze. frică, există o teamă, mai ales a oamenilor care, deci cei care au copii normali, până la urmă eu zic tipici, da, tipici, da, toți suntem normali până la urmă. Chiar le spun copiilor, nu, vină încoace, îl trag de mână. Am avut o emisiune cu oameni cu handicap major și pe Marian Petrial, știți, l-am avut aici în emisiune. Ne povestea domnul Cristea, cel care este președintele clubului Sporting Club, da, cum se uită lumea la el, fără un picior, de la 5 ani nu are un picior. Bun, deci ce poți să spui despre copiii aceștia, despre oamenii aceștia? Cum îi caracterizezi? Eu aș spune Sau ce le despre spui oamenilor care ne doar că ascultă și ne sunt, privesc? copii speciali și foarte speciali și îmi place să spun despre ei că sunt dovada
iubirii pure. Ei știu să iubească, știu să transmită, știu să îmbrățișeze, astfel încât să simți că îl ai pe Dumnezeu lângă tine și că, într-adevăr, trebuie să te bucuri de viață. Iubirea lor este sinceră și în momentul în care ajungi să faci progrese cu ei, indiferent că sunt mai mici decât progresele pe care le fac copiii normali, simți că ești mai bogat decât dacă ai avea 1.000.000 de euro. Foarte frumos ai spus, mulțumesc. Trecem la Florin. Da, am zis, cei din urmă vor fi cei din tâi. Și acum dacă el închide emisiunea asta, e cel din tâi până la urmă, știi? Te rog, Ana. De ziua mea anul trecut am avut cea mai mare bucurie și din partea unui copil cu autism care a ales să cânte pentru prima oară la mulți ani și a făcut-o pentru mine. Pentru prima dată? Pentru prima oară și mama lui a fost surprinsă pentru că nu i-a cântat surorii lui și de asta spun că sunt progrese care se fac mai lent poate, dar care ți aduc bucurie pentru viața Sigur. întreagă. Cred că momentul acela nu va fi uitat de tine niciodată. Nu, cu siguranță nu. Da, înțeleg ce spui și e emoționant și te văd că ești cu ochii în lacrimi. Florin. Da, Daniel. Ce profesie ai, Florin? Ce faci pe lumea asta? Ce faci pe lumea asta? Ce nu face, nu? Exact. Da, cred că trebuie să fac o listă întâi. Nu, da, baza. Ce școală ai făcut prima și prima dată? Aleargă, așa? Acum alerg. Sau pedalează. Particip la orice acțiune când în situația în care sunt liber, pentru că mai ai și alte... mai administrez o cabană pe la munte, Ia uite, tot cu mișcare până la urmă. Tot cu mișcare, sigur. Ceea ce vreau să spun este următorul fapt. Ceea ce vezi tu aici sunt numai câțiva. Noi suntem foarte mulți. Doamne ajută să fiți și mai mulți. Suntem foarte mulți oameni frumoși și le mulțumesc pe această cale, cum a spus și Mihaela. Dar am vrea să fie cât mai mulți, pentru că aceste fonduri nu se strâng așa din aer. Chiar dacă nu pot alerga, chiar dacă nu pot urca pe bicicletă. Nu e problemă, poate să doneze și fără acest să vină să facă mișcare, nu? Noi invităm să facă mișcare, dar aceste donații pot fi făcute și de cei care nu aleargă, care sunt mai comozi, poftim, care nu au timp, pentru că, în general, omul spune nu am timp. Vorbeam mai devreme despre faptul că tot timpul spunem nu am timp. Dar dacă ai o viață ordonată și îți faci timp pentru orice. Și poți să-ți faci timp și pentru micile plăceri, și pentru marile plăceri, și pentru muncă, și pentru orice. Eu pe Facebook am o deviză: trăiești o singură viață, dar dacă o trăiești așa cum trebuie, este de ajuns. Da, știi că nu e bine să spunem trebuie. Dar cu ce să înlocuim trebuie ăsta? Că știi, de multe ori zici trebuie să faci. Hai să-l înlocuim cu ceva, că poate trebuie sună urât în capul oamenilor și atunci îi determină să nu mai facă. Ceea ce trebuie să înlocuim este voință. Atât. Să avem voință. Să ai voință. Dacă ai voință și îți faci un program în funcție de voință și de ceea ce îți face ție plăcere, pentru că dacă și la muncă chiar sunt mulți oameni care se duc fără plăcere la muncă. Absolut, sunt mulți oameni care merg fără plăcere la serviciu. Eu i-aș sfătui să aleagă în viață ceea ce le face plăcere. Nu. Și ei sfătui să schimbe locul de muncă? Obligat. Noi nu stăm și nu stăm la mâna nimănui să faci un lucru care nu-ți place. Dar oamenilor le e frică. Noi ceea ce facem cu drag pentru că ne place și vezi că pe toți zâmbitori. Dacă ai văzut unul trist aici, nu, n-am văzut niciun om trist aici. Nu, nici. Poate Bogdan e mai trist că nu poate să Bogdan e cu camera acolo. El filmează, n-are ce să facă. Sigur că da. Prinde în cadru toată lumea. Poate el e mai trist. Deci este neliniștit puțin și eu știu, îngrijorat, că nu vă prinde pe toți. Îngrijorat mai mult trist, scuză-mă, Bogdan. O să-l chemăm de partea asta a baricadei să râdă împreună cu noi aici. Dar vă spun, încercăm să atragem cât mai mulți oameni alături de noi, pentru că nu îi atragem degeaba. Nu bagă nimeni mâna în buzunar la cineva. Toate aceste fonduri se duc la niște copii care au nevoi speciale. Deci voi verificați totul, pentru că pe mine asta mă interesează. Totul e verificat. Orice organizație, exact, orice organizație este obligată la sfârșitul anului să dea
O dare de seamă. O dare de seamă cu ceea ce Să se dea întâmplă. socoteală. Exact, să dea socoteală. Și până la sfârșitul anului, oricum, există chitanțe care se emite, există contracte de sponsorizare care sunt încheiate. Dar, în primul rând, totul este... Dar, în primul rând, voi care sunteți atât de frumoși și atât de zâmbitori, dați socoteală în fața lui Dumnezeu. Nu poți să Asta faci, e, nu poți să te ascunzi de Dumnezeu. Sigur că da. Sigur. Da, și bucurie și zâmbet. Sigur. Toate astea vin odată la pachet, parcă. Pentru că nu nu e vreau să totul închid... roz întotdeauna, Florin, să știi. Așa este, nu te e rog. totul roz, pentru că de multe ori alergăm loviți, alergăm accidentați. Și vreau să spun o întâmplare de mea. Am fost la mausolee pe bicicletă la Focșani. Am făcut 160 de kilometri, a avut loc o busculadă. Am căzut, ne-am făcut varză vreo câțiva pedaliști. Și a doua zi a trebuit să alerg la crossul de la Brăila. Care era pentru ce? Ce scop avea? Același scop caritabil. Caritabil. Majoritatea, deci în marea majoritate, sunt mai multe cauze, încercăm să alergăm la cât mai multe cauze în măsura în care timpul ne permite tot. Mulțumesc, Florin. O să trebuiască să încheiem. Am depășit spațiul emisiunii. Trece imediat, așa, cât ai bate din palme și ai pocnit din degete. Mai vreau, te rog. Mihaela, vă aștept cu drag. Eu aș vrea... Vreau atât să spun. Vreau să mai spun că au fost doi oameni speciali. Imediat. Aș vrea să te rog, data viitoare, când veniți, să-l aduci și pe Alexandru. Cu mare drag. Te rog să continui. Mai vreau acum. să spun așa, că la semi-maratonul de la Cuca am avut doi oameni speciali care astăzi n-au putut să ne fie alături în studio, din păcate. Este Aurelian Podașcă, prietenul nostru de la Poliția Locală și de la Asociația Galpol, împreună cu Maria Stratulat de la Cuca. Casa Maria, cum își spune ea, dar doi oameni speciali, cărora de asemenea vrem să le mulțumim pentru ceea ce s-a realizat la Cuca și pentru eforturile care au fost depuse pentru acest semimaraton. De asemenea, repet, mulțumim fiecărui voluntar care ni s-a alăturat pe parcursul acestui drum și pe toți îi așteptăm pe 5 decembrie să aniversăm împreună Ziua Voluntariatului. 5 decembrie, Ziua Voluntariatului. Unde îi așteptați? Revenim cu detalii cât de curând. Reveniți cu detalii ca să știe oamenii unde, cum și ce fel se întâlnesc. Să țină cont că pe 5 decembrie, Ziua Voluntarului, este o zi pe care noi o dedicăm în exclusivitate voluntarilor de la Centrul de Recuperare Vasile Andrei, Asociația Mă Bucur de Viață. Trăiască voluntarii și să spune că voluntarii nu pot fi plătiți pentru că ei sunt neprețuiți. Și încheiem așa. Oameni neprețuiți, vă mulțumesc că ați fost prezenți în seara aceasta în emisiunea mea, în emisiunea noastră. Mulțumesc echipei din seara aceasta. Ne-ați încărcat cu energie bună. Îi urez lui Alexandru tot binele din lume și îl aștept aici în studio să-l vedem, să-l auzim, să ne spună el, să ne povestească el. Și pe tine, Florin, te rog să lupți acolo la CIADO, pentru că e o problemă complicată aceea cu drogurile. Am și eu atâtea cazuri pe care le știu și aș vrea să nu mai apară cazurile acestea și problemele acestea. Aceasta este viața. Dintr-o țară de tranzit am devenit o țară de consumatori cu cea mai mare prevalență în consumul de droguri din toată Uniunea Europeană. Trist, foarte trist și vreau să încheiem vesel, vreau să încheiem așa, să vă întreb pe fiecare dintre voi ce faci și voi să îmi răspundeți. Mă bucur de viață. Mulțumesc, oameni buni, sunt Daniela Vlad și vă aștept de fiecare dată cu drag aici pe 92,4 FM, dar și pe Express TV. Să aveți seară bună și să fiți mereu împreună cu noi, pentru că învățăm și creștem împreună de fiecare dată. Ora de cultură. Dana Vlad să